Buzoienii au luat cu asalt magazinul stațiunii de cercetare și dezvoltare legumicolă. Cozile zilnice ne arată faptul că legumele puse la vânzare sunt pe placul oamenilor. Mulți aleg produsele de aici față de cele din piață, deoarece consideră că sunt mult mai sănătoase și gustoase. Magazinul este solicitat, am debutat cu vânzarea de semințe, pe urmă răsaduri și acum au apărut legumele, coadă la legume, pentru că legumele produse la stațiune, așa cum știți, sunt sigure, sunt gustoase, sunt obținute din soiuri românești tradiționale, locale, păstrează gustul, aroma legumelor de altă dată. Tehnologiile de cultură sunt cele standardizate, nu sunt excese în zona chimizării, a tratamentelor chimice, a substanțelor de stimulare, nu folosim stimulenți hormoni de creștere sau, știu, stimulenți pentru fructificare sau maturare forțată a fructelor și consumatorii au înțeles lucrul acesta. Legumele sunt pe placul buzoienilor, iar mulți dintre ei vin aproape zilnic pentru a se aproviziona de la magazinul stațiunii. Ei admit faptul că legumele sunt naturale și nu sunt stropite cu substanțe chimice. Sunt produse bio și sunt de bună calitate, omologate. Domnul vânător a făcut ceva extraordinar pentru Buzău și pentru țară, pentru că am urmărit emisiunile și ceea ce a reușit să gândească și să obțină și cu acordul celor mari, sperăm să fie de bun augur pentru Buzău. Sperăm să fie mai bune, nu atât de stropite. În piață știți cum sunt. Să zicem că sunt mai eco față de piață și știm că sunt din grădina proprie de la experimentală și asta ne face să venim. Au un gust diferit față de cele din piață. Da, da. Eu trec zilnic pe aici și îmi iau și într-adevăr au alt gust și sunt accesibile la preț față de piață. Legumele existente în magazin sunt crescute natural și au un gust deosebit. Magazinul este situat pe strada Frăsinet și este deschis zilnic între orele 7:30 și 16:00. Uneori programul poate fi prelungit în funcție de cererea clienților.